Ne apropiem de cuvântul Domnului și vom citi de la Matei, capitolul 21, despre pilda celor doi fii. Dar citirea o vom începe de la versetul 18 și vom citi până la versetul 32. Dimineața, pe când se întorcea în cetate, i-a fost foame. A văzut un smochin lângă drum și s-a apropiat de el, dar n-a găsit decât frunze. Și i-a zis: de acum încolo, în veac să nu mai dea rod din tine. Și îndată smochinul s-a uscat. Ucenicii, când au văzut acest lucru, s-au mirat și au zis: cum de s-a uscat smochinul acesta într-o clipă? Drept răspuns, Iisus le-a zis: adevărat vă spun că dacă veți avea credință și nu vă veți îndoi, veți face nu numai ce s-a făcut smochinului acestuia, ci chiar dacă ați zice muntelui acesta: ridică-te de aici și aruncă-te în mare, se va face. Tot ce veți cere cu credință, prin rugăciune, veți primi. Iisus s-a dus în templu și pe când învăța norodul, a venit la el preoții cei mai de seamă și bătrânii norodului și i-au zis: cu ce putere faci tu lucrurile acestea? Și cine ți-a dat puterea aceasta? Drept răspuns, Iisus le-a zis: vă voi pune și eu o întrebare. Și dacă îmi veți răspunde la ea, vă voi spune și eu cu ce putere fac aceste lucruri. Botezul lui Ioan de unde venea? Din cer sau de la oameni? Dar ei vorbeau între ei și ziceau: dacă răspundem din cer, ne va spune: atunci de ce nu l-ați crezut? Și dacă vom răspunde de la oameni, ne temem de norod, pentru că toți socotesc pe Ioan drept proroc. Atunci au răspuns lui Iisus: nu știm. Și el la rândul lui le-a zis: nici eu nu vă voi spune cu ce putere fac aceste lucruri. Ce credeți? Un om avea 2 feciori și s-a dus la cel dintâi și a zis: fiule, du-te astăzi de lucrează în via mea. Nu vreau, i-a răspuns el. În urmă i-a părut rău și s-a dus. S-a dus și la celălalt și i-a spus tot așa. Fiul acesta i-a răspuns: mă duc, Doamne, și nu s-a dus. Care din amândoi credeți că a făcut voia tatălui său? Cel dintâi, au răspuns ei. Și Iisus le-a zis: adevărat vă spun că vameșii și curvele merg înaintea voastră în împărăția lui Dumnezeu, fiindcă Ioan a venit la voi umblând în calea neprihănirii și nu l-ați crezut, dar vameșii și curvele l-au crezut. Și măcar că ați văzut lucrul acesta, nu v-ați căit în urmă ca să-l credeți. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Suntem în aceeași serie de lecțiuni despre pildele Domnului Iisus, cele mai frumoase exemplificări atât despre împărăția lui Dumnezeu și biserică, cât și despre viața creștinului și viața credinciosului în general. Mai apoi vom ajunge și la acelea care privesc revenirea Domnului Iisus și judecata viitoare. Dar acestea în luna care urmează. Acum ne oprim la această pildă deosebită. Cu cât mă apropii mai mult de fiecare pildă, îmi dau seama căci nu le poți compara una cu cealaltă. Fiecare și are farmecul ei, fiecare și are adevărurile ei ascunse acolo. Să știți că unele dintre adevărurile astea ascunse în pilde jenează, nu sunt tare plăcute. Altele îți dau nădejde și îți dau speranță. Acum suntem într-un cadru în care Domnul Iisus era, să spun așa, în ultima sa misiune în Ierusalim. Era deja săptămâna patimilor. Domnul Iisus deja se află în a doua zi a acestei săptămâni, marțea.
și fusese luni și discutaseră acolo și vedem despre discursul Domnului Iisus, despre debate-urile care le-au avut cu fariseii, cu cărturarii, cu marii preoți. Și veneau la el cu tot felul de întrebări, să-l ispitească, să-l prindă cu vorba, să-l facă să vorbească despre tot felul de lucruri. Și orice răspuns în logica lor le-ar fi dat, îl prindeau. Dar înțelepciunea lui Dumnezeu este fără margini și întotdeauna Domnul Iisus a venit cu acel răspuns în care ei n-au mai avut ce să-i spună absolut nimic. Și când a văzut Domnul Iisus că ei nu se stâmpără, le-a pus o simplă întrebare la care nu știu să răspundă. Al cui este Fiul omului? Care-i proveniența lui? Și ei rapid au zis, Fiul lui David. Zice, atunci de ce David îi spune, Domnul a zis Domnului meu, șez la dreapta mea până voi pune pe vrăjmașii tăi așternut al picioarelor tale? Și spune că n-au mai putut să-i spună un cuvânt. Ăsta-i Dumnezeul nostru. Ăsta e acela care ne lasă pe paginile Sfintelor Scripturi cele mai frumoase exemple. Vă imaginați că Domnul Iisus făcuse o grămadă de minuni. Spune, vindecase niște orbi și preoții și cărturarii să stăteau și se uitau cum Domnul Iisus vindecă orbii și rămâneau fără cuvinte. Și mai mult decât atât, în urma orbii, vedeau că șchiopii umblă, vedeau că îi curăță pe aia care erau necurați de lepră, auziseră deja despre Lazar că îl înviase din morți. Și o să au hotărât, băi, nu să-l omoare numai pe Domnul Iisus, să-l omoare și pe Lazar. Și aș continua aici. Pe toți aia care umblă cu Domnul Iisus și care sunt o mărturie vie. Și în contextul ăsta, când vedeau că toate gloatele se uitau către Iisus și către lucrările pe care le face, mi-aduc aminte de un cuvânt pe care îl spune Domnul Iisus la cină către ucenici și spune la un moment dat, zice, cuvintele pe care le spun, eu nu le spun de la mine, 14:10, ci cel care este în mine, cel care m-a trimis, face aceste lucrări ale Lui. Credeți-mă, spunea către unii ucenici, cel puțin măcar pentru ce? Pentru lucrările acestea, pentru dovada cu care am venit înaintea voastră, ca voi să credeți. Măcar pentru atâta, dacă nu vedeți în fizicul meu și n-aveai ce să vezi în fizicul Domnului Iisus, ceva extraordinar, că era un om ca și noi, măcar faceți diferența și înțelegeți că aceste cuvinte sunt întărite de minunile pe care le fac. Știți că trebuiau și preoții să înțeleagă același lucru? Ascultați ce spune Ioan, capitolul 16, versetul 24. Zice, dacă n-aș fi făcut, 15:24, dacă n-aș fi făcut în ei lucrări pe care nimeni altul nu le-a făcut, n-ar avea păcat. Dar acum, zice, le-au și văzut și m-au urât și pe mine și pe Tatăl meu. Asta e conjunctura în care și cadrul în care Domnul Iisus vine și îi spune această pildă. Știți la cine le-o spune? La cei cu Scripturile în mână. Cum suntem noi? Și majoritatea dintre dumneavoastră ați avut Scripturile la voi și îmi sunteți dragi. Această pildă se adresează nouă. Și acum mă întorc la acest context. Când au văzut toate lucrurile cum se întâmplă, acum, măcar că Domnul Iisus din discuțiile lui le-a spus, zice, eu sunt mai înainte de Avram. Și le-a spus tot în această conjunctură. Și o vin și le spune în Ioan, capitolul 12, știți ce? Cuvintele pe care le spun eu nu le spun de la mine, ci Tatăl care m-a trimis. El mi-a spus ce să fac, ce să vorbesc și cum să vorbesc. Și asta le spunea tot lor, oamenilor care erau acolo în Ierusalim, între care erau și preoții. Dar acum vreau cumva să-l prindă iarăși. Și a spus, ne interesează să știm lucrările astea pe care le faci tu, ce sursă au? Până atunci, cum l-o clasifica pe Domnul Iisus? Simplu. El scoate draci cu cine? Cu Belzebut, Domnul dracilor. Mai apoi când au văzut că își
îl vindecă pe orb și îl cheamă mai apoi când i-a spus du-te și te spală în scăldătoarea Siloamului și s-a întors văzând bine, l-au chemat și cine l-au chemat? Preoții. Și fariseii l-au chemat și au spus, spune-ne și nouă, cum ți-a deschis ochii? Și au zis, păi, simplu. Mi-a spus să mă duc să mă spal la scăldătoarea Siloamului, m-am dus, m-am spălat și văd bine. Nu l-au crezut. După aia l-o trimis și pe celălalt. Zice, aia haide și părinții lui. Și părinții lui, păi nu știm nimic, îl vedem că vede, știu că s-a născut orb, știți ce? Nu știu ce lucrare e aici. La care o spun, știi ce? Dă slavă lui Dumnezeu, nu știi că omul ăsta e un păcătos. O fost răspunsul lor. N-aveau nicio dovadă, n-aveau niciun argument. Ori oamenii când nu mai au niciun argument, știi ce fac? Jignesc. Oamenii când nu mai au niciun argument, nu contează ce clasă socială ești, omul când nu mai are argumente, știi ce face? Jignește. Și mai mult, când nu puteau să stea împotriva înțelepciunii și puterii cu care vorbea Ștefan, care a luat o reacția? Nu mai avut argumente și au luat pietre. Asta e reacția oamenilor, indiferent de cultura pe care o are. Că-i prim-ministru are exact aceeași atitudine ca și un cercetor care nici ăla nu mai are argumente și ori jignește, ori dă cu piatra. Și acum l-au întrebat, vrem să știm și noi, nu putem tăgădui că asta ar veni de la cel rău. Fiindcă până și orbul ăsta a spus, știți ce? Eu știu un lucru, că Dumnezeu nu ascultă pe păcătoși. Dacă omul ăsta n-ar veni de la Dumnezeu, n-ar fi putut să deschidă ochii unui orb din naștere. Păi și ce zici despre el? Că noi nu știm ce să zice. Simplu! Ăsta e un proroc. Și au rămas fără cuvinte înapoi. Un orb, un om needucat, un om fără clase, un om care nu știa să citească, dar au reușit să vadă mai bine decât toți clericii care erau acolo. Și le-a spus, știi ce? Ăsta e un proroc, ăsta vine de la Dumnezeu. Și acum cu background-ul ăsta, vine și le spune Domnul Iisus, haideți că vă spun eu cum e cu treaba asta, cu voi, ca să mă înțelegeți cum e. Uite, era un om care a avut 2 fii și a zis unuia dintre ei, probabil că i-a zis celui mai mare, probabil că i-a spus, sau i-a luat la rând, nu specifică Scriptura, dar l-a luat pe primul, tu că ești mai aproape aici și mă auzi mai bine, du-te și lucrează în via mea. Și ăsta i-a răspuns din start, nu mă duc. În urmă, i-a părut rău și a plecat. L-a chemat pe celălalt și i-a spus, du-te și tu și lucrează în via mea. Mă duc, Doamne. Și nu s-a dus. Haideți să vedem aici câteva aspecte. Primul lucru care i-a împiedicat pe preoți și pe farisei ca să creadă, și o să vedem noi că se caracterizează exact în persoana celui de-al doilea fiu, a fost imaginea, personalitatea, cum o spunem noi, sinele din ei. Le-au spus, măi, dacă noi recunoaștem că Ioan o venit de la Dumnezeu, în momentul ăla el vine și ne spune de ce nu l-ați primit. Dacă noi îl primeam, trebuia să ne facem una, știți cu cine? Cu curvele, cu vameșii și cu păcătoșii. N-au ieșit păcătoșii de pretutindeni la Ioan și își mărturiseau păcatele, nu într-un colț undeva în office, nu știu unde, în public le spuneau și erau zeci și sute de oameni care le-au zis că știi ce? Eu aici am păcătuit și aici am păcătuit și mi-e rușine de mine și renunț. Și ei, dacă ar fi spus și ei că și erau la fel de păcătoși, că i-a testat Domnul Iisus. Vă aduceți aminte în Ioan, capitolul 8, când a venit cu femeia aia prinsă în preacurvie și a spus, știi ce, Moise a zis în lege să o omorâm cu pietre pe astfel de femei. Ce nicio problemă. Dacă asta a spus, asta faceți, doar un singur lucru. Cine dintre voi fără păcat să ia primul piatra și să arunce în ea? Și vă duceți slujba la îndeplinire. Și știți cu cine a început mustrările de conștiință? Cu cei mai bătrâni dintre ei. Ei au început. Nu înseamnă dacă omul e cu păr alb că n-are păcate. Încă
are mai multe la activ decât unul care e tânăr. Și ăla are. Dar au început cu cei mai bătrâni. Cu ăia de 65 de ani, 66. Și au continuat cu ăștia 40 ca mine. Și au mers așa în jos și fiecare o lăsat piatra. Și cine erau? Erau oamenii iluștri. Oamenii citiți din Scripturi. Și le-a demonstrat Domnul Iisus că-s păcătoși. Și le-a spus, măi, voi când l-ați văzut pe Ioan, voi ar fi trebuit să mergeți și voi. Dar eu spus, știi ce, dacă noi zicem că e de la Dumnezeu, ne trebuia să fi făcut și noi la fel. Și eram în rândul păcătoșilor. Ne stricam imaginea noastră. Toți ne știu pe noi niște oameni sfânți și puși deoparte și oameni extraordinari și nu știu cum ar mai fi clerici și spuma lui Israel. Și noi trebuia să ne coborâm cu ea păcătoși. Nu putem face așa. Un ministru se comportă ca un ministru, nu ca și un vameș. Sunteți de acord cu mine? Trebuie să ai prestanță, nu-ți permiți tu să glumești nu știu ce. Măcar că mintea ta, și noi știm lucrul ăsta, că lumea politică e cea mai perversă și cea mai coruptă și cele mai multe desfrânări se fac în lumea politică, în clasa aia înaltă și cultă. Aia e cea mai imorală. Și eu am spus, nu mă cobor la nivelul lor. Fiindcă i-a interesat imaginea. Și oamenii care renunță la pocăință, știți ce fac? Politică. Oamenii care renunță la pocăință fac politică. Și eu acum vorbesc de oamenii din cadrul adunării care nu vor să se pocăiască, încep cu politică. Păi de ce aia așa? Păi de ce aia așa? Păi de ce aia dincolo? Și ați văzut cum se face politică. Ori Domnul Iisus a spus, băi, oameni buni, terminăm cu politica. Politica nu ajută pe nimeni. Și ca să vă dau exemplu cum e treaba cu politica, vă dau și o pildă asta. Terminăm cu politica și ne apucăm de pocăință. Și acum o vin și o dat exemplu cu acest prim fiu. Mi-e drag de el. Fiindcă la Dumnezeu sunt câteva principii. Există un har, chiar și la cei care de prima dată au dat dovadă de stângăcie. Știți la ce am rămas surprins? Nu era niciun om în Israel care să spună că nu există Dumnezeu. Nu era. Că n-aveau frică de Dumnezeu e altceva. Că n-aveau respect e altceva. Că îl sfidau, că păcătuiau e altceva. Dar toți din Israel erau conștienți că există Dumnezeu. S-o lecuit odată pentru totdeauna în robia din Babilon. Când au venit din Babilon, din Rom n-ai mai auzit în Israel să fie idol. Și să spună, bă, ăsta e Dumnezeu. Toți erau apă și un pământ. Toți știau că există Dumnezeu. Toți știau, și femeile păcătoase știau cele 10 porunci. Nu era om în Israel care să nu știe legile Domnului. Peste tot unde mergeai, vedeai sinagogă, vedeai fruntași de sinagogii, vedeai biserică la tot locul, dacă pot să spun așa, locașul de închinare. Nu era sat, cât era el de mic, să nu fie o sinagogă acolo în mijlocul ei. Nu erau televizoare să-și umple timpul cu o grămadă de alte, știu eu, filme, entertainment. Singurul lor entertainment era să meargă la sinagogă. Și la muncă și acasă. Asta le era rutina în fiecare zi. Și acum dintre ăștia, Domnul Iisus vine și spune, uitați-vă un pic, dintre ăștia unii au ieșit cărturari, alții au ieșit farisei, alții au ieșit preoți care erau din neamul lui Aron, alții au ieșit varmeși, alții au fost păcătoși de rând, alții au fost femeile de stradă, toți au ieșit din același loc, din satele lor. Știau. Și aici știți ce îmi place mie de această pildă? Spune că tatăl, omul acela, avea 2 fii. Știți că ăștia amândoi, și care au zis da și care au spus nu, erau copii ai tatălui. Copii ai tatălui. Vreau să vă spun că și aia care păcătuiesc, and they know about Jesus, știu despre Iisus. Și s-ar putea să-l fi mărturisit în apa botezului. Și-au crescut în biserică, ca și ai noștri, copiii noștri. Ok? Și ca și noi. Unii dintre ei au ajuns epave ale societății. Unii dintre ei au ajuns păcătoși într-un fel sau altul.
Alții au ajuns cărturari, ca și ăștia care vin și mai vorbim pe aici. Mai rău e când ajungem în calitate de fariseu. Conotația atunci de fariseu nu era care o înțelegem noi astăzi. Conotația de astăzi a fariseului, a cuvântului fariseu, și-or schimba conotația, înseamnă ipocrit, într-o altă interpretare. Păi ieși și de aici. De unde au ieșit păstorii? Păi de aici au ieșit. De aici au ieșit și diaconii. De aici au ieșit, îmi pare rău să vă spun, de aici se duc și alții și păcătuiesc. Și alții și beau, și alții și fumează, și alții și folosesc droguri, și alții și se uită la pornografie, și alții și fac una și cealaltă. Toți au ieșit de aici. Și când se uită Dumnezeu la o adunare de felul acesta, tot la copiii Lui se uită. Și la ăla care e bun și la ăla care e rău. Și la ăla care zice da și la ăla care zice nu. Și spune, s-a dus la unul. Și ăsta s-a încăpățânat. A lucra în vie, am discutat data trecută, înseamnă sacrificiu, înseamnă efort, înseamnă că te duci în ascultarea Tatălui, renunți la fanul din piață și vii aici, în casa lui Dumnezeu, în via lui Dumnezeu și lucrezi. Și ăsta i-a spus, știi ce? Eu nu vreau să mă duc. Nu-mi place să transpir. Nu-mi place să stau în soare. Nu-mi place să mă sacrific. Eu vreau fan. Și ăsta s-a dus la fan. Spune, în urmă când? Aici o leg de cealaltă pildă. Poate să fi însemnat ceasul al 3-lea la altul în urmă. La altul să fi însemnat ceasul al 6-lea, al 9-lea sau al 11-lea. Dar în urmă, după ce a trecut o perioadă de timp, o stat și o analizat. Măi, tata m-a trimis acolo. Eu nu-s pentru a sta aici. Eu nu-s pentru a-mi pierde timpul și a-mi murdări viața. Știi ce? Îmi pare rău. Mă duc să lucrez. Asta e cel mai frumos. A venit pocăința. Și la Dumnezeu știți ce contează? Cel mai important nu este cum începi, că au început mulți în forță. Important este cum termini. Asta e cel mai important. Că noi scoatem ochii la aia care au început prost în pocăință. Băi, te știu eu când ai fost oficior și ai dat cu stângul în dreptul, ți-aduce aminte? Dar și după aia mai știu că tu ai mai avut ceva conflicte cu nevasta și cu ăsta, ți-aduce aminte? Dar și după aia mai știu. Și noi te scoatem ochii. Dar ăsta i-a părut rău. Ăsta s-a dus de acolo, ăsta a intrat înapoi în vie să lucreze. Ăsta sfârșește calea cu bine. Mă uit la un alt lucru. Zice, important este nu ceea ce spui, ci important e ceea ce faci. Cu asta ar trebui să rămânem noi de aici. Că noi toți spunem multe lucruri și vorbim de o grămadă de lucruri și vorbim, cum ziceam altădată, și de post și de rugăciune. Numai nu le facem. Nu vorbesc de dumneavoastră. Vorbesc de ceilalți care trăiesc în indiferență. Nu e important ceea ce spui. Important e ceea ce faci. Mai apoi, nu e important trecutul. Important este prezentul. Sunteți de acord cu mine? Uitați-vă la tâlharul de pe cruce. Un trecut mizerabil, oribil, dezgustător, dar care a știut ultima clipă, prezentul pe care îl mai avea, să-l trăiască și să ia alte hotărâri. Eu nu te întreb acum care ți-a fost trecutul. Pe mine mă interesează prezentul ăsta, ce faci cu el. Ia-i și tu hotărâre ca și fiul ăsta. Mă duc să lucrez în vie. Mă duc să ascult de tata, cu alte cuvinte. Asta așteaptă de la noi. Și în momentul în care tu renunți, măi, nu spune că s-a dus right the way, imediat. Probabil că cele mai bune ore de muncă s-au dus. Dar totuși, tata când s-a întors acasă, l-a întrebat, de unde vii? Din vie vin, tata. Dacă o mergi să-l caute acolo undeva, știți unde l-a găsit? În vie. Și care este robul acela credincios și înțelept pe care l-a pus stăpânul, spunea în Matei 24, peste ceata slugilor sale, adică să lucreze în vie și să le dea hrană la vremea potrivită. Ferice de robul acela pe care stăpânul său îl va fi găsit făcând așa, că îl va pune peste toate avuțiile sale, adică va veni și va spune, vino rob bun și credincios în bucuria stăpânului tău, te-am găsit în vie. Mai apoi, aș concluziona în dreptul acestui
prin Fiul. Pocăința înseamnă să-ți părăsești trecutul și să-ți schimbi prezentul. Cam atât a făcut acest Fiu. Și-a părăsit trecutul ăla care am spus nu și și-a schimbat prezentul. Mă duc la celălalt Fiu. Ăștia-s oamenii cei mai diplomați care există în biserică. Sau în adunări, să spunem așa. Că Biserica lui Hristos e sfântă, dar în adunări. Ăștia-s oamenii care iau hotărâri mari. Ăștia-s oamenii care uneori vin în față și se predau extraordinar, mă bucur de ei. Dar când se duc acasă, nu mai schimbă nimic. Ăștia-s oameni care vin și spun aici și în față și cântă, dacă trăim pentru Domnul, trăim, dacă murim pentru Domnul, murim. Deci fie că trăim, fie că murim, noi suntem ai Domnului. Tot ce noi dăm Lui, și gândul, și fapta, și vorba. Și dacă gândul meu, spunea o cântare, nu și gândul tău, mă leapă de el. Vă aduceți aminte de cântarea aia? Și aici în biserică, în fața lui Tata, îi spunem, Doamne, renunț la tot și te ascult. Și când am ieșit pe ușile de acolo, s-a dus. Suntem în lumea noastră din nou, happy and free și cu conștiința liniștită că noi ne-am predat Domnului. Și oamenii ăștia nu fac nimic. Aici e cea mai mare durere. Mă înțelegeți de câte ori am venit noi și am spus lui Dumnezeu? Și asta înseamnă politică. Când vorbești de un om care are politică în cap, omul ăla nu vine să spună ce e rău la tine. Vine să spună exact ceea ce ție îți place să auzi. Și îți place să auzi că o să-ți crească pensiile cu 15%. Și asta ți-o spune. Că o să crească sau nu, nu mai contează. Și o să spună de fapt că îți schimbă sistemul ăsta sanitar, să schimbă și o să te rezolve for free când mergi la clinică. Dar și când e cu asigurarea lui Obama, te plătești. Dar nu contează. La oameni le place să audă asta. Primim emigranți, nicio problemă. La oameni le place, chiar dacă nu se întâmplă niciodată. Ăștia-s oamenii care întotdeauna spun ceea ce le place celorlalți să audă. Și noi, pocăiții, ne-am învățat să-i spunem lui Dumnezeu ce îi place lui Dumnezeu să audă. Asta mă doare. Îi spunem lui Dumnezeu ce îi place lui Dumnezeu să audă. Știi că lui Dumnezeu îi place să audă, Doamne, sunt aici și cu întreaga mea ființă mă predau ție. Îi place lui Dumnezeu să audă, așa că El a spus, dacă mă veți căuta cu toată inima, mă veți găsi. Și el zice, Doamne, cu toată inima te caut. Noi știm că îi place lui Dumnezeu să-L chemăm ca și Tată. Și spunem, Tu ești Tatăl nostru. Știm că îi place lui Dumnezeu să-L proclamăm, să recunoaștem ca și Creator. Tu ești Creatorul întregului univers. O grămadă de cântări de astea de worship vorbesc despre măreția lui Dumnezeu și noi o proclamăm aici. Și după aia vine cuvintele alea de dedicare, de dăruire. Toți suntem aici o apă și un pământ și un har extraordinar. Și place lui Dumnezeu să audă. Și când am ieșit de aici afară? Nu zic toți, dar unii au și uitat. Au și uitat toate imaginile și stele dinainte. Așa că ne regăsim de multe ori. Așa că facem de multe ori politică cu Dumnezeu. Asta facem noi, politică cu Dumnezeu, nu pocăință. Facem politică cu El. Îi spunem ceea ce Lui îi place să audă. Și mai apoi nu ne mai doare capul de nimic. Asta au făcut și ăștia din Ierusalim, prelații ăștia. Ei făceau ceea ce știa lui Dumnezeu că îi place, să-i aducă jertfe, să se închine și îi plăceau să facă o grămadă de ritualuri și îi plăceau să facă nu știu ce și să proclame că Jehova, El e everything. Și a spus Dumnezeu la un moment dat, eu nu at. M-am scârbit de toate jertfele voastre. M-am scârbit și de cântări. M-am scârbit și de rugăciuni. Nu pot să vi le mai sufăr. Și Domnul Iisus vine și spune într-o altă ordine de idei, nu ori cine îmi zice mie, Doamne, Doamne, adică care vine în față și mărturisește că eu sunt Domnul lui și sunt Mântuitorul lui și că Salvatorul lui și toată ziua că mie Domnul mi-a spus, că mie Domnul mi-a vorbit, că mie Domnul mi-a făcut, că Domnul sus, Domnul jos, să se tetezoați cu Domnul. Și a spus Dumnezeu, mai terminați cu cuvântul ăsta și începeți cu o altă atitudine.
nu toată ziua cu Domnul. Mai începe și cu pocăință. Cu fapte efectiv care să arate că s-a schimbat direcția. Ăla s-a dus către piață sau unde s-a fi dus el, să-și vadă să stea undeva la umbră și să stea cu un cola în mână. Hai să nu luăm cola, că ăsta nu-i mai sănătos acum, dar să iei un Arizona de ăsta, jus de aloe vera, și col și stă în sus, sau dacă nu, și câte un Starbucks, hai să nu știm Starbucks că ăsta e cu homosexualii, dar și de la McDonald's o cafea sau de nu știu unde, și stă liniștit. Și cum o sta liniștit, o zic, băi, eu nu sunt bine cum sunt. Nu sunt bine în starea asta în care sunt. Eu trebuie să mă întorc, să mă duc să ascult de tata. Nu credeți că așa ar trebui să gândesc și eu și dumneavoastră? Nu sunt bine cum starea în care sunt. Mi-aduc aminte, mergeam într-o seară în parc și mă durea sufletul. Și spuneam, Doamne, știi ce mă doare cel mai rău? Mă doare că nu-s mai flămând și însetat după neprihănirea asta, mă doare cel mai rău. În rest, tot ce-mi trebuie, mulțumesc Domnului, nu mă plâng absolut de nimic. Dar dacă mă doare ceva, că nu mai flămând și însetat după neprihănire, nu mai flămând după cuvântul lui Dumnezeu. Citeam Psalmul 119 și gata să mă năpădească lacrimile. Câtă pasiune avea psalmistul, ce Doamne, cuvântul Tău! Și repetă de câteva zeci de ori, știi ce, Doamne, cuvântul Tău e tot. Chiar e tot. Și vine Domnul Iisus și spune, ascultați-mă bine. Fiii ăia, păcătoșii ăia, pe care noi îi judecăm, pe care noi îi condamnăm, la care noi le tragem verdicte și care își dau seama că nu-s bine cum îți și se întorc înapoi și nu mai au nicio pretenție de la biserică, nu mai au pretenție nici să cânte aici, nu mai au pretenție nici să stea aici pe băncile astea, nici să stea dincolo la cor, nu mai au pretenție nici la avon. Ăștia știi ce? Dacă stau în bancă și simt prezența Domnului și Hristos mă iartă, mie de ajuns. Și zice Dumnezeu, știi ce? Ăștia să ia care intră, care fac voia Tatălui. Nu ăia care toată ziua ne dăruim Domnului și ne dedicăm Domnului și ne proșternem înaintea Domnului și când ieșim de aici, nu facem nicio schimbare. Cred că ne ajunge acest cuvânt din această seară. Dumnezeu vine și spune, că dacă mă pocăiesc, voi fi la un loc cu vameșii și cu păcătoșii. Și acolo, în apa botezului lui Ioan, dar și în împărăția lui Dumnezeu. Dacă fac numai politică în adunarea Domnului și nu-mi schimb viața, vreau să vă spun că împreună cu tata n-am să stau niciodată. E cel mai urât lucru pe care îl fac o grămadă de adunări în ziua de astăzi. Politică. Și încep și îl judecă pe câte un păstor până îl fac praf. Nu contează că nu-i de la ei din biserică, și dacă e de la alta. Și abia așteaptă să audă câte un news. Că ăștia sunt cu news-urile care vor să facă politică, ăștia la alți care sunt cu păcatele după ei, pe ăștia nu-i mai interesează, mă, și ei să crapă pământul în două, pe mine un lucru mă interesează. Să mă ierte tata pentru tot și de câte zile mi-au mai rămas să lucrez în via lui. Și atât. Nu ne mai interesează. Dar pe ăștia la alții interesează. Îi interesează toate news-urile și o să vedeți ca și pe telefonul meu. CNN, Fox, BCC-ul și o să mai găsiți sau BBC-ul, așa mai departe. Sau o să mai găsiți acolo, știu eu, Ager Press, ziare.com. Ne plac noutățile. La ăștia care ne plac noutățile. Nu știu tu ce ai pe telefon. A meu n-are password, puteți să vă uitați. Nu știu tu la ce te uiți pe telefon. Dar la ăștia cu news-urile, știți ce le spune Domnul? Că ăștia le place politica, să vină cu news-ul imediat, cel mai fericit ce s-a mai întâmplat în Siria, ce s-a mai întâmplat cu bătăile de până în Germania și cu celelalte, ce atentatul mai fost iară, nu știu, în Tennessee sau unde, iară la universitate. Ne plac news-urile. Și zici, Doamne, ai mai auzit? 80 de Galileeni pătăți-o măcelării Pilat. Dar de turnul din Siloam, care au căzut pe stăia acolo în Ierusalim, ai auzit? Wow! Știi ce le spune Domnul ăștia cu news-urile?
ăștia cu telefoanele, care atunci când cade câte unul repede, e telefonul și eu și dat telefonul la celălalt. Spune, dacă nu vă pocăiți, toți veți speri la fel, adică nemântuiți. Nu asta nu trebuie să ne preocupe pe noi. Spunea Domnul Iisus în Matei 24, veți auzi, că n-ai ce să faci, să aude, veți auzi de războaie și vești de războaie. Vedeți să nu vă spăimântați, că toate aceste lucruri au să se întâmple, dar sfârșitul nu va fi atunci. Și descrie ce se va întâmpla. Cu alte cuvinte, în Luca vine și spune, voi atunci să vă țintiți privirea unde? În sus. Aia ne interesează pe noi. Evenimentul pe care îl așteptăm în venirea Domnului Iisus. Nimic altceva. Atât așteptăm. Și zic, Domnul Iisus să ne ajute la aceasta. Haideți să ne ridicăm în picioare. Și acum n-aș putea să vă spun să nu-i spuneți Domnului că vă dăruiți Lui. Dar în măsura rugăciunii pe care o faceți, când ieșim de pe ușile astea, haideți să fim dintre aceia care să și facem ceea ce spune și zic, Domnul să ne ajute la aceasta. Amin.